Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem ce mesaje are tarotul să-ți transmită în acest moment. Vom vedea puțin trecutul, prezentul, dar și viitorul situației la care tu te vei gândi în acest moment. De asemenea, o să vedem și surpriza, dar și provocarea pentru tine. Hai să vedem ce trebuie să știi tu în acest moment. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like. La baza pachetului avem aici arcana majoră, lumea, foarte puternic. Cartea vorbește despre un succes, despre o bucurie, despre acel moment în care tu te simți liniștit, împlinit. Mai văd aici o puternică legătură cu zodii fixe, Leu, Taur, Vărsător, Scorpion. Mai văd aici o legătură cu zodia Fecioară. Tu pur și simplu ești într-un moment în care ai conștientizat cine ești, știi foarte bine ce vrei de acum încolo, știi foarte bine încotro vrei să te îndrepți, asta e clar aici. Să vedem puțin în trecut, 8 de monede, 5 de cupe, 2 de monede. Păi în trecut aici, uite, ai lucrat în zadar la relația asta, la locul de muncă, undeva anume, văd o supărare, o neîmplinire și văd că în momentul de față sau poate în trecutul apropiat tot ai încercat să vezi partea pozitivă, ai încercat să mergi pe două fronturi, ai încercat să te împarți într-un mod egal între viața personală, adică familie, iubire, prieteni și viața profesională, carieră, loc de muncă. Poate chiar aici pentru unii discutăm de o despărțire care poate s-a produs deja de mult timp, dar probabil relația a mai fost chinuită, probabil cineva a mai insistat aici ca lucrurile să funcționeze. Ai pierdut ceva, deci ai luptat pentru ceva și ai pierdut aici, văd. Hai să vedem în prezent. În prezent, îndrăgostiții, foarte frumos, o legătură cu zodia Gemeni. Unii chiar e posibil să vă aflați în momentul de față într-un triunghi amoros sau într-o situație în care ori prietenii, ori familia, ori cineva din jurul vostru vă împiedică să fiți împreună sau se bagă în relația voastră. Cartea aici mai vorbește și despre o pasiune foarte mare pe care poate tu o ai pentru un anumit domeniu și poate în momentul de față tu ai de făcut o alegere. Mai văd aici și o puternică atracție dintre două persoane, iar dacă ești o persoană singură, vezi că cineva se apropie de tine și vezi că e o relație pe un termen foarte lung, da? Nu e ceva de azi pe mâine. 7 de spade, wow, te văd foarte trădat aici, dezamăgit. 7 de spade vorbește de o persoană care minte, o persoană care fură. E clar aici că tu ai oarecum inima frântă în legătură cu o decizie pe care ori tu ai luat-o, ori e cineva din jurul tău care a luat această decizie. 2 de cupe, da, e clar aici o problemă foarte mare pentru cei mai mulți dintre voi într-o relație. Vezi că dacă relația asta nu mai funcționează, nu mai trage de ea, cineva vrea să te salveze, meriți ceva mai mult de atât, meriți ceva mai bun. Vreau să clarific puțin, să vedem ce este cu acest 7 de spade, de ce a apărut, ce vrea să-ți transmită. 7 de spade, 7 de spade. Uite, o persoană care pur și simplu fuge de responsabilități, cineva care minte, da? Cineva care înșeală. Și văd aici că, uite, ai devenit o persoană foarte rigidă, foarte rece, pentru că e clar că te deranjează foarte mult acest lucru. Da? O decizie importantă pe care ai luat-o sau pe care o iei. Mai văd aici o puternică legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător.
Pajul de spade. Se pare că tu te-ai interesat, ai vrut să afli un anumit lucru, l-ai aflat, însă, uite, ți-ai dat seama că nimic nu s-a schimbat. Pentru că această carte poate să vorbească și despre o persoană foarte ușor influențabilă. Este o persoană sensibilă, sufletistă, dar care pur și simplu este foarte ușor de influențat de către persoanele din jur. Uite, temperanța, o legătură cu un săgetător, niște evenimente importante legate de final de noiembrie, de luna decembrie. O împăcare, nu știu, parcă nu te simți în largul tău, nu te simți bine în această situație. Fie că e vorba de muncă, da? Pentru că și aici pot apărea chestii. Hai să vedem provocarea pentru tine. Este forța, foarte interesant. O legătură cu zodia Leu. Cineva aici văd că te-a provocat sau te provoacă. Provocarea chiar a venit cu această arcană majoră. Ar trebui poate să lași orgoliu deoparte. Poate chiar aici, uite, te lupți să înveți pe cineva, te lupți să ajuți pe cineva. Dar este foarte important faptul că poate te lupți cu o persoană foarte slabă. Nu știu de ce simt să-ți transmit asta. Regina de monede. Provocarea poate să vină pe bani sau poate să vină din ideea aceasta de stabilitatea ta. Adică respectul față de tine. Cine ești tu în societate? Regina de monede vorbește despre o legătură cu o zodie de pământ. Taur, Capricorn, Fecioară. Da? Și uite, e vorba de o decizie aici importantă, din nou, îndrăgostiții. O decizie, uite, cu justiția și zodia balanță mai văd. Aici e vorba de niște decizii importante. Nu știu, dacă e vorba de muncă sau de viața ta în general vorbind, parcă vrei și tu un confort, vrei o siguranță și de aici vine provocarea. Să mergem mai departe, în viitor apare soarele, răsare soarele pur și simplu pe strada ta. Cartea vorbește despre o legătură cu zodia Berbec sau cu zodia Leu. E clar aici o bucurie mare pentru tine în viitorul apropiat. Soarele vorbește despre faptul că ceva se clarifică în jurul tău. O bucurie. Dacă ești o persoană singură, poți să cunoști pe cineva. Se clarifică toată această situație. Uite, 2 de bâte. E ceva legat de o călătorie îndepărtată sau ceva legat de zona internetului pentru unii. Primești niște mesaje, primești o veste, văd o planificare în legătură cu o plecare undeva într-o vacanță pentru unii dintre voi. Dar pe de altă parte, văd aici o bucurie mare pentru tine legată de un copil, legată de un proiect sau de ceva important pentru tine, dar e ceva legat și de străinătate sau de zona internetului. Ultima carte, pajul de cupe pentru viitorul tău. Unii chiar e posibil să vă hotărâți ori să faceți un copil, ori un copil are un rol important. Văd aici în viitorul apropiat că această persoană te caută sau își rezolvă problemele. Mai văd aici multă comunicare, cuvinte de laudă, de apreciere, cuvinte frumoase. Să vedem surpriza pentru tine, 10 de spade, wow, surpriza vine printr-un final, printr-o închidere. E o închidere dureroasă. Ia să vedem, ce-i cu 10 de spade, ce vrea să-ți spună? Eremitul. Da, eremitul vine cu o legătură, poate cu zodia Fecioară, dar clar aici simt că e vorba ori de o supărare a unei persoane, da? Sau chiar cineva care alege să fie singur. Dacă erai într-o relație secretă sau o relație în care te ascundeai de ceilalți sau nu doreai să fii în văzul lumii, aici lucrurile se rezolvă, să știi.
Și să știi că toată această poveste se poate întâmpla la o zi de naștere, la o zi de sărbătoare sau la o zi importantă, o zi mare pentru tine. Asta văd foarte clar aici. Dar se termină ceva definitiv și e ceva legat și de o împărțire de bani sau, uite, și cu spânzuratul, deci o legătură cu zodia Pești. Deci era ceva ce nu mergea, dar lucrurile se vor clarifica. Hai să vedem 2 de bâte, ce vrea să-ți spună. Dacă situația nu mai funcționează deloc între tine și această persoană și momentan ai rămas cu gândul la el sau la ea, văd că apare altcineva. Apare altă persoană pentru tine, e clar acest aspect. Uite. Vei vrea aici să construiești ceva foarte stabil, pe un termen foarte lung, e clar acest lucru. Regele de spade, asul de cupe. Uite, apare o persoană nouă și va fi nevoie ca tu de această dată să alegi. Poate să fie o persoană dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, o persoană cu niște sentimente sincere, poate să fie cineva mai în vârstă sau o persoană care lucrează cu mintea, cineva care a fost într-o relație recent, dar văd o persoană matură din punct de vedere mental, da? Pentru cei mai mulți dintre voi. Și cu pajul de monede, poate să fie cineva care predă, nu știu, un profesor, nu știu, spun și eu. Spânzuratul, din nou și cu 6 de bâte. Vei trece printr-o perioadă aici în viitor în care va fi nevoie să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă, va fi nevoie ca cineva să se sacrifice. Am cerut chiar o ultimă carte pentru tine, au ieșit 2 și aici avem Justiția și cu acest cavaler de cupe, o legătură cu zodia Balanță. Ție aici ți se face dreptate pe dragoste sau pe domeniul de care tu ești interesat. Văd foarte clar acest lucru, foarte clar se vede. Iar pentru unii, da, văd o eventuală căsătorie sau mutare împreună. Deci dacă ești o persoană singură, da, și încă te mai gândești la cineva din trecut sau dacă ești într-o relație care nu mai funcționează absolut deloc, foarte rapid apare cineva, dar persoana asta nu stă mult la discuții. Persoana asta spune, bun, îmi placi, dar hai, mergem, acționăm, vreau ceva serios, vreau ceva stabil. Foarte frumos acest aspect, iar dacă lucrurile între voi mai pot funcționa, aici văd ca un fel de minune, că ceva se schimbă deodată. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toată lumea. De asemenea, te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și de asemenea te invit cu drag la previziuni pe zodii dacă dorești acest lucru pe celălalt canal de YouTube. Am lăsat linkul în primul comentariu dacă ești interesat, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și fie ca minunile să apară în viața ta.